Bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Hai să continuăm de unde am rămas. Se încarcă și mi-a mai trecut din boală, dacă vreți să știți. V-am spus că eram răcit și așa, acum sunt mai bine. Dar tot răcit, într-un fel. Și vă arătam tehnica asta de minat. Ar trebui să mă duc sus, scaut o oaie și era apărat, numai că nu cred că e un loc foarte bun. Trebuie să găsesc deja fier, dar dacă îl găsesc nu o să pot să-l iau. Era mai bine o cărbune, trebuie să găsim. Dacă v-am găsit fier, va fi urât. Din cauza nu o să putem să-l luăm. Avem nevoie neapărat de piatră și nu vreau să-mi consum lemn. Nici n-am. Dar uite, am găsit piatră mult aici și vreau să iau neapărat. Apoi voi urca cu... Am găsit și fier. V-am spus, tehnica asta e foarte bună. Găsiți cărbune și fier. Dar aveți 100% șanse să pice cărbune sau fier. Sau amândouă. Uitați. Spunem că am lemn. Nu, tocmai. Păi, o să știu aici, o să mă opresc aici și voi urca cu blocuri de dirt. Să știu că aici, în gropița asta, este. Aoleu, și acum trebuie să urc cu pietre. Ce tare e episodul ăsta, mă uit. Scuzați, mă uitam undeva. Haide să continuăm. O să urc cu blocurile astea nefolositoare. Pentru mine nu prea sunt folositoare. Cât mai avem? Nu foarte mult. Dacă nu mai ne ajung, o să urcăm. Stai. O să facem. Așa. Și să continuăm. Dacă nu ne ajunge, săpăm la pământ aici. Oh. Se pare că va trebui să consum din piatră și n-aș vrea. Dar o să iau înapoi când cobor. Așa. Acum întrebarea... Da, n-am făcut o casă. Aici, oaie. Da, Da, mi-a făcut topor. Pun, uite aici și iau lemn. Și deocamdată o să-mi fac arme de materiale mai bune, nu din lemn, și apoi casă. Tot nu să fac mare, o să fac una micuță. Dar micuță de tot. Așa. Să dăm. Sapă. Așa. Haide nu să săpăm, ci să tăiem. Și cam așa e tehnica de supraviețui. Trebuie să vă duceți după animal, mai întâi uneltele și apoi celelalte. Trebuie neapărat nevoie de o casă, că vor veni zombie și va fi urât. Și nu doar zombie, ci și alte creaturi. Păienjeni, scheleți, vrăjitoare. Nu știu dacă știți prea bine despre Minecraft și despre povestea lui. Eu nu prea știu foarte bine, dar știu de unde vin toate ciudățele astea. O vacă,
Dar nu știu, acum mă ocup de lemn. Hai să luăm pe tot. Sper să-mi ajungă. Eu zic deocamdată atât. Acum să trec să fac casa. A, da, și să nu pierd locul ăsta unde am făcut. Uite, aici e locul ăla. Așa că aici o să-mi fac casa. Uite, să-mi pun lemnele acolo, dar hai că le fac, uite, aici. Așa. Un crafting table, bețe. Nu doar bețe. Aici pun crafting-ul. Și să mai am lemn, mai am 32. Voi face o căbănuță. Haideți să facem conturul. Sper să-mi ajungă. Așa. Deși nu s-ar putea. Da, mai trebuie lemn. Da, este destul de bine până acum. Haideți să pun. Ah, nu mai am. Și ușa va fi, uite aici. Stai că am aici un topor. Și să iau lemnul ăsta. L-am luat, da. A, mai am lemn. Aoleu. Și eu n-am știut. A, cred că vine noaptea. Trebuie să mă grăbesc. Ușa. Trebuie să pun mai întâi crafting table-ul. Da, l-am pus. Unde e ușa? Uite aici. Gata. În locul tău am pus ușile. Și închide-te. Și am pus-o numai bine, că așa nu o să poată să dea zombie în ea. Ok. Eu voi face o gaură aici. Și nu prea știu ce să fac în baia asta, locul de cop. Țin sabia. A, știu ce să fac, să-mi craftez iteme. Primul rând și în primul. Trăcoape, sabii, lopeți. Așa. Și vreau 2 din astea de grădinite, o să mai ajută mai târziu. 2 chesturi. Și cam atât, nu prea mai am lemn. Aoleu, câte iteme. De-aia a făcut 2 chesturi. Le bag. Și le pun aici. Deschid și voi pune itemele care nu-mi trebuie. O sabie, târnăcoapele astea. Un topor, o lopată, nu, târnăcopul păstrez. Ce să mai pun? Asta. Astea. Și cam atâta. A, și ușile. Și cam atât. Restul o să păstrez. Da, durează cam mult noaptea. N-am ce să fac. Și... Nu trebuie să sparg acolo. Trebuie să aștept să treacă. Nu știu dacă stau cu voi aici. Mi s-a mai întâmplat într-un episod. Trebuie să fac neapărat patul. Tocmai de-aia am 2. Mai trebuie să găsesc o oaie. Da. O oaie mai trebuie să găsesc. Hai că ne vedem cu pe zi. Să se facă și 10, uite.
și mai filmez doar 4 minute după aia.